Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou Let's Play pe Sam. Suntem pe serverul lui Mazuku la deschidere, acum la 8 l-a deschis. Dacă tot l-a deschis am zis să filme și eu pe el. Ne distrăm puțin că buzoana acolo doar muncim într-una. Da, și am zis că azi fac live, nu știu ce, am încercat să fac live când dădea crește OBS-ul, nu mi se pune cum vrea și am zis să filmez un videoclip decât să fac live. Am mergem la jobs. Fermier. Hai facem tracker. Trucker. 1 kilometru. Nu ducem. Avem bicicletă ca băieții. Da. Cred că îmi place mai mult să mi se vadă așa. Mai fine, shiny, tiny. Și mă și lași FPS-uri, what? Nu știu de mai clar. Pac, pac. Pac, pac. Care-i nebunul ăsta? Doamne. Plin serverul. Sus, 1 playeri. Mamă, ce urât se vede aici. Oh, și Crido în staff. Bine rău. Și bicicleta am roz. Hai că foarte bun. Hoțule, nu ți-o dau. Nu ți-o dau, hoțule. Am vrut să o fure nemernicul. Uite. Doamne, și aici dau de ăștia. Pac, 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 pac. Că să fă, că să fă. Dict. Deci dacă o rezolvăm până mâine cu live, vom face mâine live. Dacă rezolv OBS-ul la căcat. Mi se văd mie bări negre. Mă enervează. Rău de tot. Mamă, ce e aici? Scad FPS-urile. Quit job. Jet job. Jet job. Student job. Work. Fix pe mine putea să mă dea așa. Am revinoți. Dispar, bă. Nenea. Dispari. Doamne. Bă, două. Hai, mersi. Dar asta nu era meu. Hai, vedem. Să așteptăm. Să așteptăm. Vedem ce face tirul ăsta. Haine. Combustibil. San Fernando. Așa. Gaz. Distanță. Timp. De după asta. Nu e skill necesar. Clot has. Bă, nu știu. Hai că am plecat de aici. Se vede prea urât. Nu știu.
brightness-ul ăsta. Nu-mi place mie. Nu se vede. Deși aici așa-mi place. Fix bordura aia și asta, rampă. Să cam timp. Dacă intră ăsta mine și cealaltă mine în jur. Ce clar se vede așa. Să mai modific la modurile astea. În dreapta. Mai avem un minut și nu știu unde e. Cred că n-ajungem. Nu. Am băgat de pe aici prin străduțe. Degeaba. Nu știu unde e. Deși am checkpoint. Aba avem timp. Bine, rău. Deci checkpoint. Păi am ajuns lejer. Păi fac bani. Oh, am scos ceva. Ai primit un bonus de 5 ca trecerea de boost activ, ai primit 23 capuri și aplicat pentru performanța. Băi, nu-i rău. Uite, dracu. Uite, doamne, cum se vede, nebunesc. Modurile căcat. Stai, mă. Încă dau la maxim. Stai și... Display, bug, la maxim. Wow. Să lăsăm la maxim. Uite, prea... Deși filmăm fără modul, hai. Cu moduri sau fără, că la tot aceleași FPS-uri am. Hai, mai luăm o tură. Mamă, și aici tot job fac, doamne. Unde mă duc doar job. Job. Mii de joburi. Ia, fac. Oh, iar așteptăm. Nu știu cât să ține serverul ăsta, că deja a picat odată. Totuși... Mâncare. Diferent. Ai, a. Vine să le înjur. Hai, nenea. Dă-i pe aici. Că împing de la spate ăsta. Unde te bagi?
poate, tati, știu că poți. Bă, ce să vă mai zic? Că vă mulțumesc pentru cei noi abonați care s-au abonat. Și eu, Doamne, vă mulțumesc. Vă mulțumesc pentru comentarii, like-uri la primul videoclip. Mamă, pe unde văd? Wow. Acolo sus, dar nu știu dacă vă dați voi seama. Da, și dacă vă place ceea ce fac, puteți să mă susțineți cu un like. Asta nu uitați asta. Cea mai importantă. Bă, n-am timp. Ba, n-am timp. Unde dracu e? Nu, e acolo jos. Vreau să văd cât primesc la asta. Hai, nu cădea remorcă proste. Dacă activez acea modul, se vede ca dracu. Ce v-am zis? Câți bani am? 210k. Păi ce să zic, modurile așa încolo se văd frumos. Și apa și astea. Dar nu-mi place mie. Nu am ce luam pe asta. A trecut pe sub mine? Nu? Haide de bă. 140 fuge asta, bă. E la el. Păi am aștept pe unde merg. Să ajung repede acolo, mamă. Ce am făcut ăla? Nici nu l-am atins. Nu, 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 aici. Mamă, doar eu văd că am avut 124 de FPS. Ce urât se vede. Florile astea. Ce prost sunt! Ne băgăm așa. Am vrut să dau ESC. Luăm mâncare. Ce să luăm skill-ul? Farmul și tracking. Tu l-ai, domne, cât trebuie să... Ce-o face la... Uite, Sobaleche avea ăla. Sobaleche. Sob. Bă, trebuie să fac stânga. Am uitat. Iar pierd timp. Aiurea, muncind. Bă, și am văzut că unii mi-a zis, bă, filmează și Minecraft. Și
Și am zis, bă, Minecraft mă bate cu 2-0, nu n-am o treabă cu el. Și m-am gândit, bă, băi, șobolanilor, șobă, să încep o serie cu Minecraft. Voi ce ziceți? Lăsați acolo un like, ca dacă îmi lăsați foarte multe like-uri, fac o serie, dacă nu, sau că nu vreți. Și dacă nu vreți, încep o serie cu GTA 5 online. Nu, oprite. Opa, Irena. Deci trebuie să scot modurile, să le pun din nou. Opa, stai că mi-a căzut o cască pe ureche. Bă, n-avem timp. Fugi. Mâine văd pe ăștia, lucrează toată noaptea. O să mor tu că e nivel 2. Uite, gift 3 din 3. Ce să zic? Nu știu cât o să țină serverul ăsta. Și am avut server și știu cum e. Și la mine au fost 150 din 150 la deschidere, a ținut așa o săptămână, după aia operat. S-a închis server. Ce să fac? Nu zic că să fac. Dar să uit de urât. Nu știu cum așa. Păi prea... Nu știu oraș. Este așa să ne oprim puțin, vedem de cât timp filmăm. Filmăm de 17 minute. Am parcă prea mult brightness. Ce-a făcut, mă? Ce-au făcut, de fapt? Iar am greșit drumul. Ce prost sunt? Și cum era? Refer... Să așa, cum adaug un referal? Cum adaug un referal? Și cu referal și de-aia, poate dacă intrați pe referalul meu. Păi cam atât a fost cu acest episod, oameni buni. Eu am fost Otto, nu ezitați să apăsați butonul de like și dacă puteți dați și un coment. Nu poți să dau referalul, trebuie să intri pe referalul tău. Așa, nu uitați să apăsați butonul like. Ne vedem pe data viitoare, ceau!